Salutare, prieteni! Revin cu un video. N-am mai venit de mult n-am mai postat un video, dar nu am avut cu ce, sincer, nimic care să-mi stârnească curiozitatea sau interesul, dar astăzi totul se schimbă. O să vă arăt un joc foarte fain pe care eu l-am așteptat de foarte mult timp și este un remake al jocului meu preferat de când am început să joc jocuri video în general. Da, nu știu sigur cum o să-l prezint, dar cred că o să fac totul scurt și o să vă arăt pur și simplu carcasa. Uitați, este vorba despre Mafia Definitive Edition, un joc pe care abia aștept să-l joc, sincer să vă zic. Mă bucur că am apucat să văd acest remake ieșind la suprafață, deși niciodată n-am crezut că se va întâmpla asta. Originalul a fost un joc superb pe care l-am iubit și părerea mea este superior tuturor jocurilor Mafia și chiar altor jocuri open world, să zic așa, chiar dacă nu este un open world, mă rog, nu intru în detalii. Dar da, abia aștept să ajung acasă, să-l instalez și să-l joc. Și apoi o să revin cu un video, dacă doriți, desigur, să vă spun părerea mea, diferențele dintre original și remake și multe altele. V-am salutat și ne vedem!